Salutare! Astăzi o să prezint modul prin care se poate repara jocul la schimbătorul de viteză de la o Škoda, modelul 105 și 120. Schimbătorul din imagine face parte din prima serie, întâlnit pe modelele fabricate din 76 până în 79. Acest lucru este indicat de grosimea filetului de metric 8 din capătul tijei selectoare. Ulterior, din 80 până în 89, acestea au avut un filet de metric 10. În timp, schimbătorul capătă joc din cauza uzurii bilei de plastic din capătul tijei selectoare. Pentru a remedia această problemă, va trebui să dezmembrez schimbătorul pentru a putea schimba bila. Și o să folosesc această minunată nucă de ladă, care indică perfect modul de schimbare a treptelor de la o Škoda 120. În prima fază, trebuie să îndepărtez siguranța și șaiba ce fixează arcul de tensionare. Acest lucru se poate face cu o șurubelniță. După care trebuie să desfac capacul de fixare a tijei selectoare. Acesta este fixat în 3 șuruburi. Pentru a desface șuruburile, avem nevoie de o cheie de 10. Îndepărtez capacul și cu o șurubelniță trebuie să ridic puțin arcul pentru a putea scoate tija selectoare. Schimbătorul de viteză, cel în 4 trepte, ca și în cazul de față, este extrem de bine făcut. Singurele probleme de uzură întâmpinate în timp sunt la bila de plastic. Spre deosebire de schimbătorul în 5 trepte, folosit pe modelele 125, 130, 135 și 136, la care pot apărea mai multe probleme. Cea mai celebră fiind ruperea tijei selectoare, un subiect pe care sper să-l abordez într-un alt video. Următorul pas este scoaterea axului, așa că trebuie să desfac șurubul ce fixează mecanismul de fixare pe ax. Pentru a face acest lucru, avem nevoie de 2 chei de 11. După îndepărtarea șurubului, mai rămâne doar să scot fiecare componentă pe rând. Axul, componenta de fixare, componentele ce ajută la gresare, arcul ce ține tensionată tija selectoare, și bucșa din interiorul acestuia. Urmează partea pe care o urăsc cel mai mult, și anume curățarea componentelor. Pentru curățare folosesc un spray pulverizator, iar în interiorul acestuia se află benzină. După pulverizare, șterg mizeria cu o cârpă. Evident că trebuie să fac acest lucru pentru toate componentele, așa că o să doreze puțin. Înainte de a monta la loc toate piesele, gresesc cu niște vaselină orice componentă metalică.
Pun bucșa înapoi. Arcul de tensiune. Urmat de șaibă. Și de siguranță. Înainte de a monta axul, adaug puțină vaselină pe bucățile de pâzlă rotunde. Și le așez pe poziție. Poziția corectă de introducere a axului este aceasta. Introduc axul cât să treacă de primele componente de gresare, după care atașez mecanismul de fixare a tigei selectoare. Se poate observa pe ax zona în care acesta trebuie fixat. Gresez șaibele de pâzlă și din partea opusă, după care împing de ax până când șanțul de fixare este vizibil prin gaura mecanismului de fixare. Strâng șurubul . Și verific dacă axul se mișcă ușor. Montez bila nouă de plastic în capătul tijei selectoare . Acest lucru se face cel mai simplu prin apăsare. După gresarea cu vaselina diferitelor componente metalice, o să folosesc spray siliconic pentru gresarea bilei de plastic. Mai rămâne doar să aranjez totul pe poziție și să introduc tija selectoare în mecanismul de fixare. Gresez și montez capacul de fixare . Mai rămâne doar să vopsesc tija cu negru mat . Iar după vopsire, montez nuca de ladă. Vă mulțumesc pentru vizionare.